Sunt Corina Chirila, în Herăstrău, la pavilionul B, aproape de Biblos, unde lucrările mele sunt expuse, alături de cele ale pictorilor Carmen Ungureanu, Geta Tudoran, Vasilica Daniloae, Gheorghe Ionescu și Mihai Mafteuță. Expoziția va fi deschisă în perioada 29/6-12/7. Acesta este pavilionul B din Herăstrău. Eu am picturile pe ultimul perete în spate și pe primul perete aici. Expoziția este organizată de Asociația Artiștilor Plastici din București. Acesta este unul dintre peisajele mele spațiale. Piramida din zona Sidonia de pe Marte. O stea și o planetă. Dualitate. Planeta Marte în trecutul îndepărtat. Planeta Liza 581G. Privirea rece a iernii. Crăiața zăpezilor. Floarea vieții. Nebuloasa Orion. O gaură neagră. Privirea în culorile curcubeului. Privind și ocrotind pământul. Un tablou cu mesaj ecologist. O galaxie și niște planete. Altă galaxie pe hexagonul Rei-Perem. Fluturile lui Minkowski. Floarea albastră. Venere și Madonna. Aici un pictor care încă n-a venit. Acestea sunt miniaturile, nu sunt ale mele.
Am văzut cum sunt cele mai mici de culoare copac, puse în ramă și era la 200 de lei. Dar nu știu ce ramă, că rama de nu, 200 de lei. Am văzut undeva că rama de eu am văzut că miniatură, că nu Aici iar sunt tablourile mele. Cheia iubirii. Safo. Poeta Safo. Cele două fețe ale Persefonei. Răpirea Persefonei sau a zeitei Core, ca să o chemare de Core sau Core. Dansul elelor. Două nuduri care au participat și la salonul de primăvară. Două nuduri în mijlocul naturii. Eu pe acestea două am dat 50 de lei pentru rame. Pe mine astea două m-au costat 50 de lei ramele. Da. Pleiadele. Fica florii de lotus. Morula. Adică un embrion în faza de morulă. Și Mama Terra. Aceasta este expoziția din Herăstrău. Puteți să o vizitați până pe 12 iulie.